Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul episod din această serie. Această serie este o serie de FIFA 14 cu kick-off și noi astăzi vom face kick-off cu țări, de exemplu, sau nu. Haideți astăzi să facem cu echipe, cum ar fi, de exemplu, hai să facem un El Clasico. Dar nu știu unde exact este. Uite aici. Ok, deci haideți să alegem Realul și Barcelona. Să nu uitați să dați un like la acest episod și să vă abonați la canalul meu și al vărului meu, Igor, care face și el FIFA 14. O să am niște colaborări cu el pe viitor. Dar momentan, haideți să vă arăt care este echipa. Deci eu joc cu Real Madrid. Cred că îl băgăm pe Casillas în poartă, chiar dacă nu e el așa de strălucit. Dar mă rog. Cred că o să-l bag în locul lui Keitira pe Di Maria. Și vreau cu totul altă formație. Să vreau un... Asta. Să vreau... Squad. Di Maria îl băgăm aici și Prisco îl băgăm mai așa. E chiar, ia să văd Cristiano Ronaldo, Bale, hai să-l băgăm aici. Di Maria pe partea. Ops. Am o problemă. Și nu. Gareth Bale. Așa. Da, acolo. Deci, cam atâta. Fac noi invers, uite aici. Așa. Bun. Mai departe sunt la fel. Și haideți să vedem game settings. 4 minute. Semi-pro, fiindcă nu sunt foarte bun la joc. Și haideți să-i dăm drum. Să mă antrenez aici la... Așa. Îmi plac la nebunie loviturile astea. Bară! Cum a nimerit acolo bara. Frumos aici. Îmi place cum dă Bale. Îmi place stilul lui așa. Asta chiar a fost bună. Da, cam așa le dau eu de obicei. Hai să dăm și una acolo. Am dat-o eu prost pe asta, dar nu nimica. Haideți să trecem la meci. Bun, stați un pic. Am nevoie să dau nu la controls, dar la video, nu, la game settings aici, bun, vizual audio, ca să nu se audă comentariile, gata. Ok? Haideți să jucăm. Deci, în primul rând, vreau să vă povestesc despre Real. Deci, Real este echipa mea preferată. Echipa vărului meu este Barcelona. Cred că v-ați dat seama și din videourile lui. Pentru că el mai mult cu Barcelona joacă. Și da. Haideți să vedem cum joc aici. Deci, avem un meci foarte interesant, Barça și Real. În următorul episod din Kick-Off voi face și cum se numește? Curțări.
Ok. Ah, am vrut să dau pasă cu Ronaldo acolo, dar nu mi-a ieșit. Nu puteam să șutez direct, fiindcă na. Nu puteam. Oh, oh, mamă, cum s-a dus, cum s-a dus, cum s-a dus, ah! Oh! Hai! Ah, mi-a luat o pichie acolo. Sper că vă place cum se aude microfonul, mă străduil să-l țin cât mai aproape de gură. Bine, microfonul de la căști, fiindcă pe mine mă cam deranjează microfonul de la căști și na, încerc și eu să-l pun cât mai bine. M-am mutat la casă și n-am mai postat de destul de mult timp, pentru că am avut de adus tot felul de nebuneli și chestii și na, am avut timp să postez, n-am mai stat pe calculator de 5 zile, de 4, pardon. Oh, ce interce... Oh! Bine, Casillas. Casillas a fost portarul meu preferat de când eram mic. Numai că acum s-a mutat la Porto și na. Nu mai țin cu Casillas. Fiindcă am bătrânit și nu mai joacă așa de bine, adică și am multe goluri. N-am mai început să-mi placă de Casillas de anul trecut. Dar acum portarul meu preferat este Neuer. Oh, șuta lui Neymar acolo, foarte periculos. Sper că vă plac culorile. Mi-am pus niște culori pe monitor ca să se vadă mult mai aprins. Nu mi iese tiki-taka ăla care îmi place mie să-l joc. De obicei îmi place să joc cu Barcelona mult tiki-taka. Real mai mult joacă pe contre. Dar nu prea mă pricep la jocul ăsta pe contre. Mai mult tiki-taka știu să joc. Vărme m-a învățat, deci... Oh! Aoleu! Aoleu, oleu, oleu. Data trecută când am jucat cu el FIFA a fost 0-0 până în minutul 90. Nu, a fost 2-2 până în minutul 90 și după am jucat la penalty și el a câștigat. Mă rog, el e mai bun ca mine, dar na, are mai multă experiență, joacă de mai mult timp FIFA. Gol! Mamă, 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 ce șansă am avut aici. Da, a apărat-o Valdez acolo. Haide! Gol! Nu, mamă, ce paradă! Imposibilă! Hai, bă! Gol, mă! Alai! Alai! Atât! Dacă o să atingem suma de 100 de abonați, dar nu cred că o să o atingem, dar mă rog, o să fac să-mi prezint biroul cu toate componentele și toate nebunelile. Deci este 1-0 pentru mine, ceea ce este foarte bine. Bun, hai să jucăm. Nu ne mai reținem așa mult, pentru că trece timpul și imediat cum se termină meciul o să închei și filmarea, fiindcă nu prea am mult timp la dispoziție. Deci, asta a fost prima repriză. Aici aveam o șansă extraordinar de mare, dar am omis-o. Cred că în a doua repriză o să facem o mișcare, o să-l iau pe Varan și o să-l bag pe Pepe. Sau Pepe în teren, habar n-am, nu știu. Barcelona este o echipă foarte puternică și în joc și în realitate, deci tot respectul, dar na, mai mult îmi place mie Realul, pentru că nu știu de ce îmi place Realul mai mult. Îmi place mult de Cristiano Ronaldo cum joacă și na, de asta îmi place Realul.
Și îmi place foarte mult Gareth Bale. Gareth Bale, cred că după ce o să se retragă Ronaldo, o să fie al doilea jucător al meu preferat. Și pe 3 îmi place Messi foarte mult. Îmi place în primul rând cum deține mingea la picior și cum dă golurile alea pe contre. Deci fix așa joc și eu în realitate, ca Messi, n-am stilul Ronaldo deloc, dar îmi place și cum joacă Ronaldo. Deci o joc fix ca Messi. Am stilul lui, deci când mă duc și dau pe colțuri fix ca el, adică și cu efect și am eu un șut care se cheamă pilulă, deci eu o numesc pilulă. Cineva îmi dă pasă și eu dau un șut din ăla curbat. Ah! Nu! O, da! Oh! Șansă mare, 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 mare. Ah, fault. Am dat fault acolo. Ba nu. Ba da. Doamne ferește, cum a putut să-l bage pe Busquets în locul lui Iniesta. Iniesta e foarte bun. Ah! Oh, Doamne, cum a putut să facă prostia asta? I-am dat o pasă bună, numai că a fost offside, dar mă rog, dacă nu era offside, ce porcărie a putut să facă? Ce frumos a trecut acolo Messi. Îmi place mult să driblez pe colegii mei, deci hai de capul meu. Am un stil de a dribla bun de tot. Oh. Oh. Haide, haide, haide! Pasă bună pentru Benzema! Benzema! Gol! Ce frumos a dat golul ăsta, bă! Foarte frumos! Bravo, Benzema! 2-0. Uite, ca să nu-i supăr pe fanii de la Barcelona, o să fac și un Real Barça, dar cu Barcelona. Episodul următor o să-l fac ca să vedeți și cum joc cu Barcelona și cum joc cu Real. Să nu fie diferență așa, să nu... De ce ai jucat numai cu Real și n-ai jucat și cu Barcelona? Deci, o să joc cu ambele echipe. Ca să nu se supere nimeni. Haide! Hai, bă, frate, cum? Ce pasă, frate, a dat Varane acolo, mă. Corner, cred că e. Cred că da, e corner, habar n-am. Adriano, îl vedem în poză, dar nu e corner. Oh, ho, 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 ho. Pedro, yellow card. Nu mi s-a părut niciodată Pedro un jucător foarte strălucit. Nu mi-a plăcut niciodată Pedro. Habar n-am de ce. Nu prea juca bine. Deci că acum vor să-i facă nu știu ce transfere la Arsenal sau la Barça, nu mai știu la ce. La Chelsea, pardon. O fi bun. Probabil o să-l scoată acolo mai mult în evidență, că la Barça nu prea a fost titular. A jucat mai mult Neymar. Neymar, Suarez și Messi. Ăștia sunt cei mai buni. Și cred că Barça cred că domină în momentul ăsta la Liga.
Real a scăzut mult după ce a plecat Casillas de la ei, fiindcă nu au portar bun acum, n-au portar deloc. Și cam aici încheiem și noi acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe și să dați un share dacă puteți, dar nu cred că o să dea nimeni share. Deci ne vedem data viitoare. Pa, pa!